Bună ziua, madame, cum sunteți? Bine, jegosule, dar tu? Și eu sunt... Am zis să vorbești, bă, căcănarule, că-ți dau o palmă acum. Îmi cer scuze, deci ce vrei să fac? Să o omori pe tâmpita aia, norocita. Mi l-o fura pe sugar daddy al meu. Îmi cer scuze, dar nu pot să fac așa ceva, să o omor pe prințesă. Jegosule, o omori pe prințesă, altfel îți dau una că nu mai chevezi în vecilor, amin, ni. Aici pui inima. Ai înțeles? Of, Doamne, ce zi frumoasă, nici flori. Poate coleg la sugar daddy al meu niște flori. Nici roșii și din asta. Ce frumos. Ce pute bine. Deci super bine pute. Ni se iau și de naștea. No, de ce plângi? Te-ai certat cu cineva? Hai încoace. Poate te duc la castelul meu să-l vezi și pe sugar daddy să-ți dea mulți bani, că și mie mi-a dat o grămadă, da, sugar daddy al meu. Dar unde e familia ta? Zi-mi, au plecat departe fără tine? Nu te iubește nimeni, nici familia ta. Pe mine mă iubește toată lumea și proasta aia de regină. Da, proasta aia. Hai, zboară acum, jegosule. Da. Doamne ferească! Stai, fă că te omor. Nu pot, fă, nu pot. Îmi cer scuze, mii de scuze, îmi cer scuze, nu. Da mâna, jegosule, stai, fă, deci regina vrea să te omoară. Cum adică vrea să mă omoare? Proasta aia de regină, da, pleacă în chizdă. Nu pot pleca, sugar daddy al meu, nu. Doamne, goodbye, Doamne. M-aș uita în ochii de la nesfârșit, să mă pierd în ei, să nu mă las găsit. M-aș uita